Ne cunosc de când suntem mici, de la primul nostru vaccin până la primul vaccin al celui mic și, mai apoi, până când beneficiem de rețetele compensate. Creștem, ne maturizăm și îmbătrânim în mâinile lor. Ne îngrijorăm, sperăm și ne vindecăm sub ochii lor. Sănătatea noastră depinde de eforturile lor nevăzute. Medic de familie pentru că așa au fost vremurile. Fac parte dintr-o generație unde era importantă specialitatea, dar în primul rând era important să reușești să te apropii de familie sau să ajungi într-un loc unde îți doreai să fii. Sigur, în cazul meu a fost familia. Ulterior, deci am dat un concurs destul de greu, în sensul că am fost mulți candidați, am obținut un post la o întreprindere din Cluj, dar lucrurile s-au schimbat prin faptul că medicina generală și-a schimbat puțin profilul, a devenit ceea ce pe atunci numeam medicină generală per medicină de familie și era un drum nou, o cale nouă pe care trebuia noi să o deschidem, fiindcă nu aveam niciun precedent în față decât medicina occidentală și a fost provocator să începem să construim ceva așa cum ne doream și speram că vom reuși să construim. În meseria mea, încrederea este foarte importantă, pentru că fără încredere, de fapt, cred că în orice meserie, fără încredere nu poți să faci lucrurile de calitate, să faci niște lucruri bune și, practic, nu poți să-ți faci meseria. Încrederea este importantă atât ca eu să fiu încrezătoare în posibilitățile mele, în puterile mele, în cunoștințele mele, în experiența mea, să am o relație de încredere cu personalul din cabinet, cu echipa mea, și aceea este foarte importantă pentru ca lucrurile să fie bune. Și în final, desigur, încrederea se îndreaptă în relația mea cu pacientul, pe care să-l deservesc în condițiile cele mai optime, în modul cel mai satisfăcător pentru pacient, dar în mod calitativ sau de calitate din partea mea ca și profesionist îndreptat către pacientul meu. Cred că nu a fost un singur moment în care am simțit că munca a fost valorizată. În fiecare zi am feedback pozitiv din partea pacienților și încrederea lor în mine, că tot am vorbit mai înainte de încredere, încrederea lor în mine este ceea ce îmi spune că sfaturile mele, munca mea este valorizată și apreciată la valoarea la care merită să fie apreciată. Medicul de familie, în general, are un rol important în comunitate. Eu, personal, încerc prin diferite activități, prin diferite informări, să fac cunoscută medicina de familie și obiectivele ei, în contextul în care, atâta timp cât oamenii înțeleg care este rolul medicinii de familie și respectiv al medicului de familie în întreaga structură a sistemului și a vieților sociale, cu adevărat atunci putem să ajutăm oamenii. Pentru că medicul de familie poate acționa pe multe paliere, mult mai multe decât se gândește lumea, în contextul în care noi ne cunoaștem pacienții de mulți ani, le cunoaștem familiile, le cunoaștem problemele, nu numai cele de sănătate, dar și cele de viață, care, în definitiv, influențează sănătatea lor, mai mult sau mai puțin, depinde de situație. Și atunci, rolul nostru este foarte mare pentru a putea ajuta comunitatea în sensul întreținerii și promovării sănătății. Cred că întrebarea nu este bine pusă, nu sunt deschisă. Am fost de la început deschisă să fac investiții în cabinet și să-mi diversific activitatea și pot să vă dau câteva exemple. Deci, în acest cabinet se face, bineînțeles că la solicitare, dermatoscopie. Dermatoscopia este în curicula medicului de familie, curicula de pregătire, dar nu este un serviciu prin casa de asigurări și nu este ceva ce am fost, să zic așa, încurajat să facem. Otoscopie, care de 2 ani de zile ne este recunoscută de casa de asigurări, eu fac de vreo 20 de ani. Bineînțeles, primul otoscop mi l-am adus din Marea Britanie, nu era în România pe atunci, cred că al doilea din Utrecht, din Olanda. Deci, cabinetul meu este și a fost dotat. Deci, da, sunt dispusă, sunt fan investiții în cabinet și diversificarea activității.
Grea întrebare, ce ar trebui îmbunătățit în sistemul medicinii de familie. E grea cu atât mai mult cât chiar la început am zis că am intrat cu încredere în medicina de familie, sperând să o dezvoltăm în modul în care ne-ar place și ne-am dori. Din păcate, nu a fost numai contribuția medicilor de familie, ci foarte mulți factori au influențat acest sistem și cred că în acest moment cea mai mare problemă este reacția și relația cu colegii de alte specialități și cu societatea civilă, în sensul în care aș dori să fim toți ca și un grup profesional, nu mă refer la mine personal, să fim văzuți ca niște profesioniști care putem rezolva cea mai mare parte din problemele pacienților noștri, respectiv să scăpăm de două lozinci, să zic așa. Lozinca pacientului: am venit să-mi dați un bilet de trimitere, care eu, cum să zic, sufăr când aud această exprimare. Și genul: păi am fost în policlinică, în ambulator, și medicul m-a trimis la dumneavoastră să-mi dați sau să-mi faceți. Deci personal consider că este ceva care ține de a câștiga în plus stimă și considerație atât din partea colegilor din ambulator, cât și din partea pacienților, și respectiv să aibă mai multă încredere în ce știm și ce putem noi să facem. Și aici mă refer la întregul grup profesional al medicilor de familie. Cel mai mare obstacol care l-am întâlnit rămâne partea de decontare și de înregistrare a serviciilor medicale și a tot ceea ce ține, nu atât relația cu casa de asigurări, cât sistemul informatic și întârzierile și îngreunările pe care ni le pune sistemul. Deci suntem într-o perioadă și într-un fel, asta nu privește numai România, ci și alte țări, în care trebuie să justificăm și să decontăm tot ceea ce facem. Ori la noi, în România, în condițiile în care sistemul informatic cade de câteva ori pe zi sau uneori nici nu merge, suntem absolut blocați de acest lucru. Cred că, în primul rând, dorința și voința de a face ceea ce îmi place și încrederea în ceea ce pot face și în modul în care pot ajuta oamenii pe care reușesc să-i ajut. Desigur că am în spate familia, care este o familie armonioasă și nu am avut niciodată frâne sau piedici din partea lor de a-mi face activitatea. Deci da, familia mă ajută, dar cred că în primul rând încrederea și dorința mea de a-mi duce mai departe meseria pe care mi-am ales-o. Am avut mai multe experiențe memorabile și desigur că sunt legate de relația mea cu pacienții și de pacienții mei. Și acestea s-au întâmplat atunci când am reușit să pun un diagnostic corect și să iau măsurile necesare. Și mă gândesc în acest moment că la un moment dat am avut un pacient care mi-a venit în cabinet, care nu se simțea bine, evident l-am consultat. Am chemat salvarea. A venit ambulanța cu medic, le-am spus problema pacientului, le-am prezentat pacientul, au luat pacientul și l-au coborât în salvare, unde l-au mai consultat cu mijloacele dânșilor, dar în momentul când au plecat din cabinet, se uitau așa la mine cu o privire de, ziceau că na, încă cineva care ne-a purtat degeaba pe drumuri, și am venit cu doctor, cu echipaj, cu tot, ca să ce? Și eu consultam aici la masă, ambulanța era oprită în stradă, în fața geamului, și la un moment dat aud sirena, sar și mă uit pe geam, ambulanța pleca cu girofarurile aprinse, cu pacientul meu în ea. Și nota bene, au fost foarte drăguți colegii din ambulanță, deși în primă instanță au fost incredul față de diagnosticul meu, m-au sunat să spună: doamna doctor, ați avut dreptate, pacientul are infarct. Deci e o experiență care nu o uit, pentru că a fost și un serviciu care l-am putut oferi optim pacientului meu, în condiția în care alții poate că nu s-ar fi gândit la acel diagnostic, cum au fost medicii de la salvare, care din ce prezenta pacientul ca și din ce povestea pacientul și din ce am spus eu, n-au prea crezut că pacientul ar putea să fie așa de grav.
Dar asta este pe undeva marele rol și calitatea în medicina de familie. Îți cunoști pacienții de mulți ani, le vezi schimbările de dispoziție, modul cum îți intră în cabinet, cum pășesc, cum vorbesc, știi ce istoric medical au în spate, până la urmă știi și ce mănâncă și ce fac acasă și atunci te gândești cu mai mare probabilitate la ceea ce ar putea să aibă. La baza sistemului nostru de sănătate stau ei, medicii de familie. Grijă, dedicare, muncă și iar muncă. Asta este viața lor zi de zi, iar viețile noastre depind de viețile lor. E momentul să îi vedem și să le mulțumim.